Bună, astăzi vă voi arăta scheme cu kendama, doar că prima dată voi deschide geamul. Și o să auziți puțină gălăgie pentru că aici este o grădinița din Bacău, doar că eu nu merg la școală pentru că sunt răcită. Asta grădiniță, școală, cred că e școală, așa cred. Și vă voi arăta câteva scheme cu kendama. Deci, bun, vă voi arăta câteva scheme cu kendama. Și stați un pic că revin, un pic, pentru că trebuie să așez un pic kendama pentru că mi s-a desprins de aici de sus. Gata, am așezat-o mai bine și acum vom face scheme. Vreau să vă arăt așa i-am pus eu numele, Super Spike, dar nu trebuie să o pui aici, o pui cu mâna ta. Și uitați, trebuie să o pui aici, doar dacă o să-mi iasă. Bun. Și acum așa, dar nu mi iese din prima, pentru că e un pic mai greuț. Pentru mine, uitați, vedeți cum se desprinde, dar eu o pun la loc de fiecare dată, pentru că e foarte ușor de pus la loc. Bun, am pus-o la loc. Stați un pic. Așa, bun, am revenit. Bun, gata. Și acum vom da Super Spike. Super Spike-ul e așa. Și așa. Bun, mi-a ieșit. Și acum vom da un orbit. Orbitul este aici și aici. E un pic mai greu pentru că pe asta mică nu ți se pune ca lumea. Și la mine e diferită kendama, n-am găsit altceva. Vreau să am una cu crăpători, n-am dat o comandă, am fost la niște chinezi, am găsit-o foarte greu, am fost cred că pe la 4 magazine să caut, am dat 60 de lei pe ea, cam scumpică, dar e ok. Și cred că aici în Bacău este alt magazin cu chinezi și cred că găsesc kendame, deci voi merge și acolo, dar nu știu sigur dacă merg. Pentru că ne grăbim puțin, dar acum nu, dar o să ne grăbim puțin. Că eu n-am fost la școală și trebuie să scriu tot ce au scris colegii mei în clasă. Și, da. Și voi da orbit. Credeam că e bunica mea, dar nu. Și voi da orbit. Bun. Și voi da orbit, dar nu merge. O să-mi ia ceva timp, deci revin după ce o să exercizez. Gata, am revenit, am exersat puțin, acum sper să-mi iasă. Stați un pic că o pun un pic așa. Bun. Acum așa. Și acum așa. M-ați văzut? Nu cred că m-ați văzut, că m-am dus un pic mai încolo. Bun, am reușit. Și acum așa. Nu, era cât pe ce. De ce? Nu merge. Și... foarte ciudat. Bun, gata. Și acum așa. Bun, sper să-mi iasă. De ce nu iese? Asta mă oftică.
De ce nu-mi iese orbitul? Revin după ce reușesc. Bun, am reușit să o pun aici, pe cupa mică. N-am pus-o eu, să știți. Am reușit să o pun pe cupa mică. Deci cred că am făcut-o de 6 ori maxim. Și acum o pun pe cupa mare. Și, bun, mi-a ieșit orbitul, bun. Și acum vom încerca aici, doar că am uitat cum se numește. Dar vom încerca aici să o punem, uite așa. O să fie și mai greu de atât. Deci, da. Mă voi da un pic mai așa. Și un pic mai greuț aici, pentru că nu iese din prima aici. Nu iese din prima aici, dar da. Ok, mi-a ieșit. Și sper că v-a plăcut acest videoclip. Nu uitați să dați un like, un subscribe. Și dacă vreți să vă mai uitați la videoclipurile mele, să știți că postez aproape în fiecare zi, pentru că cu școala asta n-am. Și voi posta doar sâmbătă și duminica și vinerea și joia, cred. Sau postez când pot, dar nu postez după 7 ani și voi posta cât de curând. Să știți, eu nu uit niciodată să vă postez vouă, pentru că sunteți fanii mei. Și nu, eu cu fanii, nu vreau să-i dezamăgesc pe fanii mei. Așa că, pa!